Și fete și bine v-am găsit la un nou videoclip cu David și Ianis. Astăzi o să ne jucăm Kaiju Alpha cu băieții noi. Uitați-l aici pe David și pe Ianis. Iar ăsta sunt eu, Space Godzilla, cel mai puternic kaiju din joc. Ok. Începem. Lasă-mă pe mine să dau jos turnul Eiffel. Nu e turnul Eiffel, este turnul din Tokyo. Spuneți în comentarii dacă e turnul din Tokyo, că Ianis a spus că este turnul Eiffel. Spuneți-mi în comentarii dacă e turnul Eiffel sau Tokyo. Adică turnul din Tokyo. Este și turnul Eiffel în Slobozia, doar că n-ai voie, pentru că este călduț. Da, așa e, dar... Hei, uitați-vă ce pot să mai fac. Uitați-vă. I believe I can fly. Pot să zbor. I need butterfly. I believe I can fly. Nu întrebați asta, vă rog. Vine meteoritul! Este meteoritul din Spider-Man. De fapt, cădeam ca un meteorit în joc. Ianis, este meteoritul din Spania. Vă rog, nu întrebați ce a spus David. Dar, în fine. Ba nu, vă rog, ba nu. Să dau bloc pe Roblox. Glumesc. Nu. Când te-am lăsat să dai. Și în plus nu mai vreau să mai țin minte asta. Ianis, ce-i faci lui David? De ce? Și asta. Prima dată, hai să văd abilitățile lui Space Godzilla. Scut. Bun. Gravity Slam. Și ultimul, adică, da, ultimul, coronabil. Acum, abilitățile cu Crystal Garden. Să-i spun ceva lui Ianis. Bine, poți să-i spui, David. Bine, o să-i spun la mine. Să facem o față Landy. Deci. Da, văd. Da, ok. Telekinetic password. Și ultimul, să datonom. Adică să explodăm grădirea. Dacă sunteți un kaiju care e foarte, foarte slab și are viață puțină, adică un caracter cu viață full, dar puțină, păi poate să vă dea one shot, adică așa. A dispărut grădina. Ce-ai zis, Ianis? Ianis, ce vrei să zici? Stau, tu? Mine
Hai să-ți dau o palmă. Aia era o mușcătură, nu o palmă, Ianis. Da. Eu am încărcat. Eu am Corona Beam, care dă Nici mai încet, că zici că sunt testoasă, ca un mâta. Vă rog, ați auzit ce a spus David? A spus înjurătura care începe cu M și se termină cu A. Vă rog, nu întrebați. Ah, ok. Spuneți în comentarii dacă ați auzit cu înjurătura. Vă rog să spuneți în comentarii. Ianis, de ce mi-ai dat un atomic? Dar n-am vrut. Vreți 1v1? Nu. Bine. Bă, tu sigură că e. Da. Eu. Gata cu bătăi. Trebuie să mă duc la meniu ca să-i arăt ceva lui Ianis. Am spus că trebuie să mă duc la meniu ca să vă arăt ceva. Așa. Ce? Am eu. Ah, ok. Am crezut că am descrie în chat. Da. Aoleu. Trebuie să mă duc la secțiunea de treva. Uitați. Ianis, știi cum s-a omorât Andy? S-a omorât singur. Nu m-am omorât singur, m-am dus la meniu. Uitați abonaților mei. Păi, da, dacă ești eliminat în joc, adică în jocul ăsta, adică dacă ai asta, te duce la meniu jocului. Ok. Da. Și uitați-vă la mine ce sunt, abonaților. Sunt Shin Godzilla din 2016. Se ce? Ascultați asta. Wakey. Da. Alo, mei. Păi, iată ce pot să fac. Stai, uită-te. Stai. Uite. Te uiți la mine? Da? Uite. Un joc. Tail beam și back beam. Ia să dai mine. Ok. Adio moală. Bine? Nu, vă rog să nu întrebați de ce am făcut așa. Și acum. Stai. E Ianis. David a spus să îl omor. Ianis, bine? Gata. Da, vrei 1v1? Vrei 1v1? Ok, bine. Haide, Vim. Haide.
Cine credeți că va câștiga? Eu sau Ianis? Hai să aflăm. Că suntem prieteni buni. Așa este, amândoi. Aoleu! Nu, nu e bine deloc. Hop, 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 așa. Deci, să-l Hai, Kelvin! Hai! Da. Am. Hai! Se pare că am câștigat. Deci, campioana. Sunt campion. Robotul meu. Așa este. E foarte OP robotul tău. Adică Striker Eureka din Pacific Rim. Filmul. Foarte overpower. Da, așa e. A, da? Uite. Am nevoie de puterea subscribe ca să faceți bine. Vă rog. Puterea subscribe. Mulțumesc că ați apăsat pe subscribe. Anisule, ce ai făcut? Apoi mă rup cu Ianis că Ce ai făcut la dentist cu fata, cu udătarea? nu vreau să îi spun abonaților. Bine îi spun, doar am vorbit cu ea. Și atâta. Vă rog să nu... Vă rog. Nu băgați asta în seamă. Vă rog, băgați astea. Nu întrebați. Nu. Ok, Ada? Da, bine, să vezi ce fac. Aoleu! Vă rog, nu întrebați. Vă rog, ignorați. Vă rog. Aoleu. Trebuie să mă duc la meniu. Aoleu. Ianis. Ce? Vă rog, nu întrebați iară. Aoleu. Aoleu. Hai, am nevoie de puterea voastră pentru Stay. Vă rog. Haide. Haideți bine. Da? Niam. Vă rog să nu întrebați. Ce s-a întâmplat? Ce să Da. Hai la meniu. Eu ies, că m-am plictisit. Bine. Am 3 minute ești. La 14 minute și 20 și 30 de secunde. Stai așa să pe maică mea. Ați auzit. Bine, cam atâta cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți și alte episoade, nu uitați să dați like și subscribe și pa!